Proiectul de 100.000 de euro a fost implementat la sfârșitul anului 2010. Timp de un an, 30 de angajați ai primăriei Vorniceni au fost înscriți doar pe hârtie, în timp ce în conturile celor două firme au intrat pentru cursuri și consultanță 194.275 de lei, respectiv 73.656 de lei. La final, cei 30 de cursanți, în frunte cu primarul, au primit nota 10 la testare și diplome eliberate de Agenția de Ocupare a Forței de Muncă Bacău. Faptele lor nu au rămas nepedepsite. 4 ani mai târziu, magistrații au condamnat pe fostul primar și pe cei doi parteneri la 2 ani și 8 luni de închisoare cu suspendare. S-a dispus condamnarea inculpatului pentru săvârșirea infracțiunilor de prezentare cu credință de documente ori declarații inexacte sau incomplete, înșelăciune și abuz în serviciu, la o pedeapsă rezultantă de 2 ani închisoare și interzicerea unor drepturi pe o perioadă de 1 an, pedeapsă care a fost sporită la 2 ani și 8 luni închisoare. Fostul primar Ovidiu Corleciuc își va spăla o parte din fapte cu muncă în folosul comunității. Instanța a dispus ca fostul primar să presteze muncă neremunerată în folosul comunității pe o perioadă de 60 de zile în cadrul primăriei municipiului Botoșani sau la o altă instituție ce va fi desemnată de Serviciul de Probațiune Botoșani.